Salutare frumoși mei gemeni, ce faceți? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna august. Vom reveni cu acel gen de etalare bonus pe care o făceam acum ceva timp în urmă cu cărți de oracol, doar cărți de oracol din care vom scoate 3 cărți din fiecare set, da? Avem 5 seturi de cărți de oracol, așa că hai să dăm drumul să vedem care sunt primele 3 mesaje bonus pentru voi de la acest minunat prim set de cărți de oracol. Hai să vedem. Mesaje în plus care trebuie să ajungă la anumite persoane din semnul gemenilor. Primul mesaj, empatie, ok, pace și creativitate. Verbul creator. Dragi gemeni, voi sunteți prin excelență niște vorbitori foarte înnăscuți, să spunem așa. Sunteți chemați prin aceste mesaje, sunteți chemați la a vă, practic, a vă crea o oază de liniște și pace în viața voastră, voi singuri, prin sau cu ajutorul, hai să spunem așa, empatiei. Ce înseamnă să-ți creezi o viață sau o oază de liniște și pace cu ajutorul empatiei? Să existe un soi de reciprocitate în a spune, pentru că avem verbul creator, în a spune din inimă ceea ce te doare, ceea ce simți și în același timp dându-i spațiu și celuilalt să spună din inimă ceea ce îl doare, ceea ce simte. Sau ceea ce îi place, bineînțeles, de ce să nu spunem tot ceea ce simțim. De multe ori cădem în acest păcat uman, universal, da, în care ajungem doar să ne plângem. Că nu mă mai iubești, că nu mai faci, că nu mai vii cu flori, că nu mă mai scoți în oraș, că nu știu ce. Dar uităm, da, e un rav natural în ființa umană și mă includ pentru că și eu fac de-astea până mă trezesc și îmi dau seama și zic, ups, stai așa, treci la loc, rectifică. Uităm să spunem ce ne place la partenerul de viață, de exemplu, sau ce ne place la copilul nostru, sau la să-i facem un compliment fratelui, surorii, mamei. Uităm să spunem lucrurile, hai să spunem calitățile pe care le are cealaltă persoană și mereu vorbim doar despre defecte. E o chestie naturală, insist, în noi, pentru că poate are de văzut cu influența educației pe care am primit-o, nu știu, dar e tipic oamenilor, da, să cădem în acest păcat. E bine, dacă voi aveți nevoie de puțină liniște și pace în viața voastră, este un foarte bun moment să începeți să fiți mai creativi, oricum vă sunteți creativi, adică puneți-vă mintea la contribuție și vedeți ce puteți să faceți, să empatizați cu celălalt, așa cum am spus mai devreme, prin a-i scoate în evidență și calitățile, nu doar defectele, și din nou și el să facă același lucru cu tine, indiferent cine este celălalt. Pentru ce? Pentru pacea și liniștea de care avem nevoie ca oameni. Sau pe care o căutăm mulți dintre noi. Asta simt să transmit. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Din nou poate să fie o altă chestie aici care poate să zică dacă tu vrei să fii înțeles, celălalt să empatizeze cu ceea ce tu simți, tu trebuie să contribui la a
nu mai încerca să fii tu un supererou și după aia să-i ceri celuilalt să te înțeleagă și să vadă că tu ești un supererou. Nu, aici aruncă-ți costumul de supererou la gunoi, nu ești salvatorul nimănui, tu vezi de tine, de viața ta și de, nu știu, viața de cuplu, dacă vorbim despre asta, da? Puneți mintea la contribuție și vezi cum poți să faci ca lucrurile să fie bine, să aduci și tu pace și liniște în această, în viața ta și nu cere doar ca celălalt să empatizeze cu tine, ci reciprocitate, da? Avem Rege de bâte. Aprindeți lumina interioară încât ceilalți să te poată urma. Ce înseamnă să aprinzi lumina interioară? Bâtele înseamnă vitalitate, înseamnă dorință, înseamnă, nu știu, foc, da? Voință. Mesajul este: aprindeți lumina interioară încât ceilalți să te poată urma. Nu e nevoie să fim lideri sau să ieșim în evidență cu cine știe ce și să zicem urmați-vă, să-mi fac oaștea mea de urmăritori, oastea, da, să-mi fac eu grupul meu de urmăritori care, da, să fie așa un fel de influencer. Nu trebuie să fii influencer, trebuie să înveți pur și simplu să-ți aprinzi farul interior al tău, focul, viața din tine, dorința, ce vrei tu, ce arde în tine, care-i flacăra din tine, pentru că de-aia avem o problemă aici de neînțeles. Nu ne înțelegem, celălalt nu mă înțelege. Care-i focul? Care-i focul? Dacă focul este să-i salvezi pe alții și viața ta să... așa, ai o problemă. Degeaba ai cer celălalt să empatizeze cu tine. Degeaba ai cer celuilalt să empatizeze cu tine. Dacă tu nu-ți dai seama că ești cel care încearcă să-i salveze pe toți pentru că ești prea acolo băgat în povestea lor, da? Nu. Ești de acolo și creează-ți propria viață. Ce vrei tu pentru tine, pentru sufletul tău, pentru viața ta, pentru relația ta? Îndrăgostiții, o vei face sau nu? Uite, te întreabă. Vrei sau nu? Alegerea este a ta. Tu alegi dacă vrei să arunci acest costum de salvator la gunoi. Tu ești cel care alege dacă vrea sau nu să îl asculte și pe celălalt sau să-i asculte durerea celuilalt. Tu ești cel care alege dacă vrea sau nu să își exteriorizeze această dorință sau flacără, foc ce arde în el. Tu ești în puterea de a alege. Avem 3 de monede. Munca în echipă face ca magia să funcționeze întotdeauna, dragii mei. Întotdeauna și din toate timpurile. Când un grup de persoane sau un grup, ce înseamnă? Mai mult de o persoană, da? Când 2 persoane sunt pe aceeași undă, vorbesc și empatizează unul cu celălalt. Când nu încearcă decât să aducă liniște și pace și să-și pună mintea la contribuție să fie bine, atunci magia se va întâmpla. Până atunci o să stăm doar în aceste stări de a încerca să-i salvăm pe alții sau încerc să-mi salvez partenerul, criticându-l de fapt și neascultându-l de fapt, spunându-i că tu nu faci sau habar n-am ce zicem fiecare dintre noi. Da. La capătul cărților avem Regina de monede. Regele de bâte și Regina de monede au ieșit și la Taur. Nu știu dacă aveți de-a face cu Taur sau tu ai planete în zodia Taurului. Nu este nevoie să te sacrifici, poți avea totul. Deci aici nu e vorba despre sacrificii față de a fi tu salvator. Aici are de văzut cu acest salvator. Nu știu câți dintre voi sunteți în această sau va rezona, da? Cu câți dintre voi va rezona această
etalare, dar dacă rezonați, aruncați-vă această poziție pe care v-ați atribuit-o de a salva. Nu puteți să salvați niciodată pe nimeni. Singurul pe care îl poți salva ești tu. Atât. Nimic altceva. Restul e doar o iluzie și e doar hai să spunem așa, o fantezie a minții noastre, da? Vă zic din experiență. Hai să vedem. Îngerii iubirii, ce mesaje au pentru voi, dragii mei? Mi-era dor de etalarea asta. Meriți iubire. Ocupă-te de problemele tale de familie, ca și cum ți se spune, băi, geamanule, ocupă-te de tine, de problemele pe care tu le ai cu partenerul de viață sau cu membrii familiei tale și lasă-i pe ceilalți să se ocupe de problemele lor personale, da? Tu n-ai treabă să-ți bagi nasul în viața altora. Împăcare, foarte frumos, și sigur este ea, acea persoană. Avem mesajul la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, mă gândesc aici că e posibil să fie un soi de impuls, ori sunteți impulsivi amândoi, ori unul dintre voi, n-am de unde să știu, pentru că aici avem un rege de bâte și o regină de monede. Unul este cel care face sacrificii și celălalt este mai vulcanic așa. Nu știu dacă neapărat pentru că sunteți foarte diferiți, poate nu știu, nici nu contează, nu mai îmi dau cu părerea. Ideea este că aici există o lipsă de empatie a unuia dintre cei doi. Meritați să fiți iubiți, bineînțeles, și tu și partenerul tău, toți merităm să fim iubiți. Ocupați-vă de problemele voastre din familia voastră. Fie că aveți probleme cu părinții, atenție, această problemă în care părinții se bagă și voi ca copii acceptați, e o mare problemă. E o mare problemă care trebuie rezolvată, dragii mei. În momentul în care noi suntem la casa noastră, da, mă refer la noi ca copii părinților noștri, da, în momentul în care noi ca copii suntem la casa noastră, suntem considerați autonomi, independenți, cu propria noastră familie, familia biologică rămâne pe locul 2. Ar trebui să fie o regulă scrisă, uite așa de mare, în capul fiecăruia dintre noi, să înțelegem că persoanele cele mai importante din viața noastră sunt persoanele cu care noi ne-am construit propria noastră familie, nu persoanele din care venim. Ele sunt importante, dar sunt întotdeauna pe locul 2. Familia pe care ne-am construit-o este cea mai importantă. Ce facem cu această mare problemă sau neînțelegere? Ce facem? De ce nu reușim unii dintre noi să înțelegem că părinții sunt părinți, dar cel mai important este familia, cea mai importantă este familia pe care mi-am construit-o. Nevastă mea, bărbații mei în cazul femeilor și copiii pe care îi avem, dacă avem. Acolo trebuie să meargă focusul nostru, acolo trebuie să existe liniște și pace și în momentul în care vin din afară probleme, adică familia mea, relația mea are probleme din cauza lui mama, lui tata sau soacră mea, socrul meu, fiecare trebuie să ia cumva, să pună o frână, o barieră, un stop. Nu îți dau voie să te bagi în familia mea, da. Așa și părinții noștri vor învăța încet, încet să-și vadă de familia lor, de treaba lor. Sunt bineveniți întotdeauna atâta timp cât își văd de treaba lor.
Sau cel puțin eu asta fac în viața mea, deci atenție mare, din totdeauna am făcut asta. Nu am suportat să-mi zică nimeni, chiar dacă aveam 24 de ani când am devenit mamă, nu am suportat niciodată nici mama și nici soacră mea să-mi zică vreodată cum trebuie să fac lucrurile pentru că așa zic ele. Nu, frate, aici eu sunt stăpână în familia mea și în viața mea. Nu te bagi. Și asta ar trebui să o înțeleagă cu toții, să o înțelegem cu toții. Așadar, ocupați-vă de problemele pe care le aveți cu vreun membru al familiei voastre. Dacă aveți probleme doar între voi și nu e vorba despre familie, restul familiei care se bagă, rezolvați-vă problemele. Vreți sau nu vreți să vă rezolvați problemele? Avem aici cartea voastră a gemenilor. O vei face sau nu? O veți face, că aici vorbim despre cei care aveți o relație. Veți contribui cu liniște și pace amândoi în această relație? Întrebare întrebătoare. Gândiți-vă și empatizați un pic unul cu celălalt, pentru că amândoi meritați iubire. Aici nu e vorba de cine merită mai multă iubire și cine nu. Nu. Amândoi meritați același nivel de iubire, să zicem. Pentru că suntem oameni și cu toți avem nevoie să fim iubiți. Avem mesajul împăcare. Ce s-a întâmplat între voi de sunteți probabil unii dintre voi așa cu vorbitorul stricat, cum zic eu câteodată. Ok, nici nu contează. Avem mesajul împăcare, ca și cum se spune, caută să te împaci cu partenerul tău, rezolvați, clarificați lucrurile care s-au întâmplat între voi. Și mesajul de la capătul cărților este sigur, este ea, este persoana potrivită pentru tine. Aveți o grămadă de lucruri de învățat unul de la celălalt. Nu vă mai pierdeți în a încerca să le salvați viața altora și viața voastră să fie una de caca, da? Despre ce vorbim, nu se pupă, nu face sens. Pentru cei singuri, pentru voi cei singuri aici, aș spune că aveți nevoie, dragii mei, să vă împăcați voi, în primul și în primul rând, cu ideea de echipă. Da. Ce înseamnă echipă? Echipă înseamnă tragem amândoi la aceeași căruță, fac tot posibilul ca persoana pe care o cunosc să, dacă văd bineînțeles, da? Dacă văd bineînțeles că își dorește același lucru ca mine, dar întâi trebuie să știu ce îmi doresc în viața mea din punct de vedere emoțional. Dacă îmi doresc o relație, bineînțeles că nu am cum să nu am cum să nu fiu deschis din punct de vedere emoțional, nu am cum să nu mă implic, nu pot să-mi refuz faptul că trebuie să înțeleg că trebuie să ofer în aceeași cantitate. Da? Nici mai mult, nici mai puțin, că de multe ori ajungem să dăm mult mai mult și după aia nu primim în aceeași măsură. Trebuie să avem tot timpul criteriul ăsta e o chestie foarte normală, cred eu, din punctul meu de vedere. Așadar, dacă aveți așa, nu știu, pitici pe creier în privința asta, că, vezi, Doamne, nu mai vreau o relație, sau, din contră, dacă aveți. Pentru că, de ce spun o pitici pe creier? Pentru că aici avem mesajul cu împăcare. Și sub mesajul acestui mesaj este: o persoană din trecutul tău se întoarce în viața ta. Ori este o persoană pe care tu ai considerat-o persoana potrivită pentru tine, această idee de echipă, da? Făceați o echipă bună, erați amândoi la fel de, nu știu,
cam la fel, erați foarte asemănători, vreau să zic. Primul mesaj e empatie. Mie vine să spun, nu e neapărat nevoie să empatizezi că o să vină persoana asta înapoi în viața ta și probabil că o să-ți spună anumite lucruri și poate că o să te facă așa să îți faci din nou filme în cap, pentru că mintea va fi foarte, foarte creativă să accepti persoana asta în viața ta. Ideea este că avem întrebarea acestui cărți a îndrăgostiților. O vei face sau nu, vrei sau nu, alegerea este a ta. Tu știi, poate familia este împotriva acestei persoane, nu acceptă, rezolvă-ți problemele pe care le ai sau rezolvă-ți problemele pe care le ai în legătură cu viața de cuplu, ideea de echipă, ideea de reciprocitate, învață și rezolvă lipsurile, dacă există, pentru unii dintre voi. Și la fel cum am spus și la ceilalți, toți merităm să fim iubiți. Și tu, și un posibil partener, și fostul care probabil se întoarce merită să fie iubit, dar depinde foarte mult de ce simți tu, rege de bute. Ce arde în tine? Dacă în tine arde dorința de a se împăca cu fosta persoană, tu știi foarte bine, pentru că tu ai trăit o relație cu ea, tu știi despre cine vorbim. Eu nu pot să-ți dau un sfat din burta mea. Dar inclusiv la ideea de împăcare aici, vorbim despre același lucru. La fel ca la cei care au o relație, trebuie să se rămână pe acest criteriu de muncă în echipă, de empatie, de dorință de a fi bine și trebuie să observăm. Atât să-l observăm pe celălalt, cât și pe noi înșine. Există reciprocitatea. Da? Nu putem să facem sacrificii peste sacrificii, împăcându-ne cu o persoană cu care deja am avut o relație și știm cum funcționează persoana aia, dacă nu vedem niște schimbări. Nu trebuie să salvezi tu acea persoană, nu trebuie să o salvezi acceptând-o să se întoarcă în viața ta. Nu știu dacă are rezonanță cu vreunii dintre voi, dar aveți grijă la acest aspect. Hai să vedem mai departe, poate totuși până la sfârșitul etalării mai găsim ceva detalii despre această reîntoarcere, da? Poate că da, este, aici spune sigur este ea sau cu siguranță este ea. Poate că este persoana potrivită pentru tine ca tu să înveți anumite lucruri de această persoană. Că se întoarce înapoi în viața ta, probabil că mai are să-ți arate ceva despre tine, despre nu știu, despre lipsuri pe care le ai și pe care probabil ea le va pune în evidență. Avem lupul, liniște și istețime ți se cere, adică taci și gândește. Avem copacul, care vorbește despre stabilitate și creștere. Și avem muntele. Muntele arată că vor veni anumite, nu știu, hopuri, să le numim așa, dar le veți putea depăși. Cam asta este ceea ce ne spune acest mesaj. Și la capătul cărților avem calul, care vorbește despre libertate și despre acțiune. Ce vor să spună în totalitate aceste 3-4 mesaje este că e nevoie să fii un pic mai tăcut în această perioadă. Gemenii vorbesc foarte mult, da? Eu am luna în Gemeni, vedeți că nu tac. Gemenii vorbesc foarte mult și au nevoie ca în această perioadă să fie un pic mai tăcuți, mai isteți, mai empatici și mai pe acțiune în liniște. Să nu se mai dea sfară în țară, nu.
taci și faci. Cumva cam asta îmi vine să spun. Asta îți va aduce stabilitate și siguranță și creștere în viața ta, de ce nu? Nu va fi un proces ușor, da, avem aici, muntele se vede, de jos, sus, jos. Va fi o perioadă cumva de suișuri și coborâșuri sau nu îți va fi ușor să faci aceste eforturi, dar vei reuși. Așa că treci la acțiune doar. Taci și faci. Sau taci și fă. Hai să vedem ultimele mesaje din acest minunat oracol. Ok, au sărit câte două. Ce avem aici? Protestează, ieșit și la Taur. Cred. Nu, la berbec cred. În fine, nu contează. Pornește-ți propria revoluție. E ca și cum acum este despre tine, despre viața ta, e nevoie să te împotrivești propriului tău sistem pe care l-ai folosit până acum. Da. Da. Și avem apără-ți poziția. Hai să mai vedem un mesaj. Meriți zahăr, nu sare. Mesajul ăsta este foarte interesant. E cumva generalizat. Bineînțeles, este pentru toată lumea. Cu toții merităm mai mult zahăr decât chestii sărate în viața noastră. Avem și acest mesaj cu imaginea păcii, cu empatia, da. Deci, da, este foarte clar că avem nevoie de mult mai multe lucruri dulci sau frumoase în viața noastră decât lucruri sărate sau, nu știu, probleme sau lucruri urâte. Dar, vedeți voi, are de văzut și cu a învăța să protestăm. Ca și cum, dacă mie nu-mi convine că, nu știu, partenerul meu nu e empatic cu mine, păi mie nu-mi rămâne altceva decât să-mi păstrez luciditatea, să fiu în pace și să încep să-mi pun mintea la contribuție, să văd cum îi transmit mesajul pe care eu îl simt ca fiind no empatic, sau nu știu cum se zice în engleză, da? No empatico. Simt că nu mă înțelegi, simt că nu mă iubești, simt că, nu știu, mă simt singură, habar n-am, ce simți tu? Protestează, om bun, protestează într-un mod în care să fie cu liniște și pace, da? Nu faci scandal, nu îl critici pe celălalt, ci îți pui mintea la contribuție. Cam asta simt că vor aceste cărți să ne spună, da, prin aceste mesaje. Învață să protestezi. Apără-ți poziția. În ce sens? Apără-ți și mai mult de a apăra o poziție, că aici deja intrăm în ego, în partea egoică în care da, eu o să lupt pentru ceea ce simt și bla bla bla. Nu. Pentru că atunci când e vorba despre sentimente, despre a simți, când am băgat ego-ul, deja intrăm în defensivă, intrăm în critici, intrăm în distrugere, nu intrăm cu son de pas, da? Cum se zice aici, în pace. Nu intrăm cu stegulețul alb în care celălalt să se simtă în siguranță, să ne asculte ce simțim noi. Nu. Celălalt va intra și el în defensivă și atunci începem o luptă de ego-uri. Da? Așadar, apără-ți poziția în sensul în care ai dreptul să simți ceea ce simți, doar că trebuie să știi cum să-ți aplici cuvintele sau să îți alegi cuvintele ca celălalt să înțeleagă ce se întâmplă de fapt în interiorul tău. Da. La capătul cărților, aici avem riscă-te. Adică fă-o, do it, dragă geamăn, dar fă-o alegând să fii cu 5 minute mai inteligentă decât înainte și să știi să scoți din suflet exact așa cum stau lucrurile. Foarte, foarte interesant. Nu mai am altceva pentru voi.
Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!